faceți aici? Ce faceți acolo? Aoleu, vă iubiți și voi? Leuții africani de la grădina Zoo stau și ei la umbră, se odihnesc, se relaxează și se iubesc și ei aici. Bravo, băi! Cum? Am ajuns la grădina zoologică. Din spusele multora, una dintre cele mai frumoase grădini din România, grădina zoologică din Sibiu. Ia zi, mamă, cum ți se pare? Super. Super. Animalele sunt foarte bine îngrijite, au spații foarte mari, largi, bine îngrijite, bine, foarte bine îngrijite. Vedem, le mai filmăm. Superior față de grădina zoologică din Călăraș, superior. Da, da. Unii spun că e frumos aici la Sibiu, e cea mai frumoasă grădină. Prețurile la bilete pentru noi pensionarii 5 lei, pentru voi tinerii 10 lei. Deci preț foarte, foarte bun ca să intrați să vizitați grădina zoologică din Sibiu. A început și un vânticel, între timp sperăm să nu înceapă și o ploaie așa cum anunță weather-ul. O să vedem. Dar ne bucurăm de aceste animăluțe care se relaxează și ele. Ne relaxăm și noi alături de ele. Mai filmăm pe aici 2-3 cadre să vedem ce și cum de aproape. Ia uite niște... Ăștia ce sunt, babuini? Ce sunt ăștia? Cum se cheamă ăștia? Să ne spuneți voi. Ia uite ce fund are. E ca în desenul ăla animat. Era un desen animat pe Cartoon Network când eram noi mici. Bă, ce faceți, mă? Ce faci, mă, băiatule? Ia uite la ce fund are. Așa, așa. Ia o pauză. Foarte frumos. Foarte frumos. Băi, aghiotantule, ce faci, mă? Hello. Hello. Ce faci? Ce faci? Ce faci, mă? Ăsta e tăticul, e mai mare, e șeful clanului. Aia cred că e mămica acolo. Foarte drăguț. Templul Maimuțelor se numește zona. Pușca asta. Ok, mai vedem ce mai găsim. Ăla e și grupul meu, clanul meu. Clanul Lumea Maimuțelor. Dar chiar Planeta Maimuțelor, că a apărut partea a doua sau partea a treia, nu mai știu. Hai să mai vedem. Foarte frumoasă păduricea asta de lângă și care ne-a condus până aici, până la grădina Zoo. Cred că o să ne întoarcem tot pe acolo, o să vedem. Mai dăm o tură, două, să mai vedem ce animăluțe întâlnim în grădină. Ce ai găsit acolo, mam? Ce sunt ale? Nu, sunt ouă de dragon din House of the Dragons. Nu seamănă, nu seamănă, mă? Da, da, da. Că erau aerotuze. Rectificare, domnii de aici nu sunt babuini, sunt paviani, sau mă rog, pavianul cu mantie. Acesta este pavianul cu mantie, nu e babuin. Iar aici avem o altă maimuțică. Uite aici, e mai la distanță acolo. Se numește colobus alb cu negru. Și mai e una chiar acolo în colț. Drăguțele de ele. Pe aici ce mai avem? Ia să vedem. Mai sunt și acolo maimuțele? Asta e lemur sau ce? Uite, mă, ăștia sunt din aia din... Cum se numește filmul ăla? Da, lemurul vărgat. Ia uite-l. Uite, stau și ei la umbră. Se odihnesc. Ăla nu ce face, mănâncă. Da, bă. Lemuri. Capucin cafeniu. Ce faci, mă, capucinule, capucino? Sunt mai mulți și ăștia aici. Ei. Ce mănânci? Ce cauți, mă, acolo? Ce cauți? Comoara? Comoara pe care ai ascuns-o? Ce cauți?
La acolo mănâncă și la ceva. Uite-l aici, uite-l aici. Ce fă, măi? Ce fă, măi? Ce fă, mă, cappuccino? Cappuccino! Ce fă, mă, cappuccino? Ce mănânci, măi? Spanac, ce mănânci? Ce mănânci? Ce mănânci? Ratonul obosit, exponat de la grădina zoologică din Sibiu. Și pe partea asta avem mici rozătoare, iepurași și porcușori de Guinea. A, nu, sunt doar iepurași. Doar iepurași. Iepurași mititei. Ia să vedem aici ce avem. Aici avem barza, toată lumea știe barza. Barza, bărzuca. Ce mă, bărzucu? Nu te speria. Nu te speria. Crocodilul de Nil. Totul e curat, e... Ia să vedem. Și aici ce am văzut? Marmoseta. Marmoseta? Uite ce frățel, ce faci, mă? Ce faci, băi, marmoseta? Cu fața aia. Hai să-ți dau cheile, te rog. Doamne, ce pufoși sunteți cu Vine cu fățucele. aici. Vino aici. Uite, marmoseta. Nu mai aici, să te vedeți și noi de aproape. Trăgălașul. Ce ați pățit, mă? Aoleu, Ce filmezi acolo, Ana? Ce e acolo? un conflict. A început ploaia? Bă, parcă se simte Asta e ceva. o ploaie? Cu soare. Ce faceți, mă? Ce faceți, băi? Ce sunteți, băi? Vaci Dexter. Vaci Dexter. Ăsta e criminalul Dexter sub formă de văcuță. What the fuck? Un grifon cu coroană. Nu grifon. Dar ce ai zis, mă, că e? Cocor cu coroană. Azi grifon? Un grifon cu coroană. Ăla de acolo, care e în aceeași cușcă cu vulturul grifon. Uite, filmează și pe ăla. Vultul, am combinat. Da, e cocor grifon cu coroană. Și vultur grifon cu coroană. Deci ăla e Dar nu se vultur vede cum grifon. trebuie, cred că trebuie să mă duc în alt unghi. E, și mai e și, uite, mai sunt și aia doi vulturi No. de acolo care nu știu exact cât de filmează și Nu pe știu aia. dacă se vede cum Vultura trebuie. și aia. Și mai e și unul sus acolo negru, nu știu ce mai e. Mamă, dar sunt mari rău de tot. Mai rău de tot. Mi-am amintesc de vulturea de la Grădina Băneasa, din Grădina Zoo din București. Ia uite-l, ia uite-l, ia Vezi uite-l. că e și tot ăsta grifonul. Bă, s-a speriat ăsta mai devreme, era să o păia ăsta, grifonul cu cocorul cu... Nu, cocorul cu coroană. S-o păia pe aici, s-a speriat vulturul grifon de el. Uite, uite, uite. Am grifon cu coroană și vulturul cocor. Tigrul alb. Se vede capul și de aici, de unghiul ăsta. Dar mai e unul mai mare care doarme și el, din păcate. Tigrul alb nu e chiar o raritate sau nu reprezintă o mutație genetică precum sunt tigrii albinoși. Este doar un caz de reproducere. Într-adevăr, unul la 10.000 de nașteri este tigru alb. Este de fapt tigru bengalez și el, din păcate, supraviețuiește destul de greu în natură, în sălbăticie, fiind alb, se camuflează destul de greu și nu prea reușește să vâneze. Face niște salturi de 5 metri înălțime și până la 9-10 metri lungime. Cu toate astea, nu prea reușește să vâneze cum reușesc confrații lui. Atinge 60 de km viteză, 60 de km pe oră, pe orice suprafață, ceea ce e impresionant. Dar aici, în mediul ăsta, e foarte liniștit, după cum se poate vedea, obține hrană foarte ușor. Nu trebuie să vâneze, nu trebuie să alerge, nu trebuie să facă niciun salt. Pur și simplu doarme și ajunge mâncarea sub nas. Un specimen foarte frumos sau specimene foarte frumoase. Vă plac tigrii albi, tigrii portocalii, oranji, negri, colorați? Că sunt închise aici. Foarte bine. Sunt închise aici? Și ce vrei să facem? Să le Sănătoase, eliberăm? Arată Să le eliberăm! Să le dăm drumul în natură, să se ducă în natură. Da, superb, superb. Voiam să mai spun un lucru. Pădurica asta de lângă
de lângă grădina zoologică, foarte interesantă pentru că sunt borne, sunt anumite porțiuni sau zone unde sunt puse coduri QR scanate cu telefonul, vă spun o poveste despre vegetația de acolo, despre un anumit tip de copac sau o anumită specie. Foarte interesant, deci vă recomandăm și călătoriile și vizitele prin pădurea alăturată. Foarte tare, foarte norocoși oamenii din Sibiu de aici. Vă invidiem, sibienilor! Acest stejar multisecular, uriaș, trunchi, chiar pe malul lacului, e uriaș, uriaș. Scrie pe el că are peste 600 de ani, peste 600 de ani. Oana, ia, Oana, așează-te aici să vedem scara. Wow! Wow! E de 10 ori cât tine. Wow! Și aici, da, cred că e cam terminat, nu? De fapt nu e, că uite are. Așa? Au făcut o tomografie și apare cât este materie moartă sau scorbură și materie bună, bună. Deci este... există și parte vie și parte... Wow! Circumferință 6 metri, Altfel n-ar mai fi avut frunze. diametru 2,8 metri în zona cea mai mare. Incredibil. Incredibil. Da, aici spune mai multe despre pe alea dedicată orașelor înfrățite din Durham, Carolina de Nord, SUA, a fost plantat un stejar pentru reprezentarea Sibiului, oglindind tocmai acest stejar secular. Mai mult, o fotografie acestui stejar a fost expusă pe un panou în cadrul unei expoziții cu imaginile unor arbori reprezentativi din orașele înfrățite. Da, vorbesc despre acest arbore și acolo, da, se vede tomografia, deci CT-ul și unde partea vie și partea moartă. Deci aici se vede rădăcina cu partea, probabil partea moartă și aici partea vie, ceva de genul. Incredibil. Incredibil. O să merg cu spatele așa să... Wow. Și asta este Hărțulia, așa arată grădina zoologică din Sibiu. Acestea sunt animăluțele pe care le puteți vedea. Mă rog, în detaliu sunt aici enumerate toate. De la 1 la 40 punctele pe care le puteți vedea. Noi suntem chiar aici lângă un porcușor mistreț, care nu știu ce face acolo, se joacă. Mai e încă unul lângă, care doarme. Și chiar aici sunt mai multe specii de erbivore, printre care niște bizoni, un bizon alb, sau bizon alb se cheamă ăsta? Parcă bizon alb. Uite acolo, îi se vede căpuțul. Și uite și ăla care iese din grajd. Zimbrul, marele zimbru, care e de fapt cel mai mare erbivor din Europa, bineînțeles pe cale de dispariție. Avem și noi exemplare aici, am repopulat în țara noastră. Acolo mai este o vacă, sau ce este o vacă, nu mai știu exact ce e, originară din Africa. Și Taurul Bos. taurul Bos? Pe bune? Cel cu coarnele. Taurul Bos? Nu știu, mă, hai să vedem. Oana zice că s-ar chema Taurul Bos. Dar este Anicole vatusi. Anicole vatusi. Bos Taurus în latină. Ok. Ești boss de boss, Hugo Boss? Hugo Boss. Ai reținut pe Taurinio. Cum ți s-a părut anul ăsta
grădina zoologică după ce ai revăzut-o după atâta timp? Uite ce e o gâscuță. Mi se pare că au mai împărțit spațiile, adică le-au făcut mai mici, în special la animalele care alargă foarte mult, cum sunt tigrii, leii, aveau un spațiu mai mare. Era un spațiu mai mare înainte, da, nu? aveau loc mai mult să alerge și acum sunt mai... Și acum ți se pare că s-au mai, probabil au mai adus Au ceva mai adus, specii între exact, timp? Exact. Da, în orice caz. Să filmează un pic. Nu știu ce este, Ce mă. faci, mă, iubițico, Mititica te plimbi asta. pe aici? Să plimbă pe aici. Adi e și vântulețul. Aici este și un lac de agrement unde vă puteți plimba cu hidrobicicletele sau cu bărcuțele. Lumea văd că se plimbă mai mult cu hidrobicicletele. Ea nu știu cu ce se plimbă. Tu cu ce te plimbă? Tu te plimbi pe jos? Ha? Caută mâncărică. Uite ce aproape e de noi. Ei, ce faci, mă? Ce faci, mă? În orice caz, ai recomanda grădina zoologică din Sibiu versus Călăraș. Asta este mai specială pentru că e în pădurici, așa, cu apă, cu nu știu ce, arată mai special, așa. Acum, Dar, eu aș zice și în Călăraș. să veniți și în Călăraș să vedeți, da, pentru că e specii. foarte, foarte interesantă și grădina zoologică din Călăraș, foarte mare și ea, și la fel zone diferite, și dealuri, și rocă, și avem și hipopotam. Noi avem și hipopotam față de ei, n-au hipopotam aici, au cămile, au în schimb zimbru. Noi nu avem zimbru, ok, corect. Tigru alb, dar parcă avem și noi tigru alb, nu? Nu avem, nu mai știu. Dar avem hipopotam, avem jaguar, lei, maimuțele de toate culorile și toate tipurile. Da, din punctul meu de vedere și Călărașul stă excelent la capitolul grădină zoologică. Veniți să o vedeți și pe aia din Călăraș. Prețurile bilete tot așa, cred că 10 lei, ceva foarte ieftin. Nu știu cum, sincer, nu știu cum administrează cu atât de puțin bani pe bilete. În orice caz, mie mi se pare îngrijită și cea de la Călăraș, foarte bine îngrijită, și asta de aici. Doar să veniți să le vedeți și rămâneți cu noi. Rămâneți cu noi! Rămâneți cu noi! Mai târziu ne vedem, nu știu de unde, dar ne vedem.